Salut prieteni! Cred că toată lumea știe că România este o țară frumoasă, cu bunele și relele ei. Însă, știați că cele mai vechi fosile de Homo sapiens de până acum au fost descoperite în peștera cu oase din sud-vestul României. Ele sunt vechi de aproximativ 40.000 de ani. România este prima țară din lume cu producție de petrol înregistrată statistic în anul 1857. Timișoara a fost primul oraș european care a introdus tramvaile trase de cai în anul 1869. De asemenea, în 1884, Timișoara a fost primul oraș din Europa care a avut iluminat public electric. Stiloul a fost inventat de vâlceanul Petrache Poenaru în anul 1827. Motorul modern cu reacție a fost inventat de bucureșteanul Henri Coandă în anul 1910. România a fost prima țară care a avut o sportivă ce a luat 10 perfect la Olimpiada de la Montreal din anul 1976 și anume Nadia Comăneci. România este singura țară din Europa unde se folosesc bancnote din plastic. Pe 21 decembrie 2008, în București, în Piața Constituției, au fost 3939 de Moș Crăciuni și au împărțit cadouri simultan. Vă mulțumesc pentru toate comentariile frumoase pe care mi le-ați lăsat. Acest lucru mă motivează să continui. Dacă aveți idei pentru următoarele episoade, vă rog să le lăsați în secțiunea de comentarii. Cam acesta a fost cel de-al 9-lea episod, prieteni. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un subscribe și mai ales un share ca să vadă toți prietenii voștri. Salut!